Călugării budiști. Acesta ar fi locul culcușul dragonului. Și abia asta e riscantă. Chestia asta e foarte riscantă pe care o fac acum. Ăsta e mai bogat, ia uitați-vă la el. Și nu mă refer la porumbul pe care îl are. Please feed monkeys in this area. De obicei, semnul era să nu le hrănești, dar am ajuns undeva lângă un templu. Hai să vedem maimuțele. Deci 100 de metri în spate era un semn să hrănești maimuțele, aici să nu le hrănești. Hai că o să decidem până la urmă ce să facem cu ele. Probabil nu în orice zonă se pot hrăni. Dar comercianții de aici vând sacoșe, vând punguțe cu banane și alte chestii, mâncare specială pentru maimuțe. Deci, așa arată. 100 de bați, o punguță din asta cu mâncare pentru maimuțe. Hai să le vedem. Vai, nu mai pot, am emoții. Poate sar pe mine că am văzut niște filmulețe de... M-o lua la bătaie cu ele pe acolo. Direct în stâncă, direct în munte, templu. Închinat lui Buddha, bineînțeles. Este foarte impunătoare măreția asta a templelor budiste. Statuete de dimensiuni diverse, mici, de la mici, foarte mici, până la mari, foarte mari, imense, cum este și cea din imagine. O statuetă imensă, aurie la culoare, bineînțeles, închinată lui Buddha. Dar un asemenea templu în stâncă chiar nu am mai văzut. Este efectiv săpat sub munte. Ori este o peșteră naturală, cel mai probabil, ajustată pe aici, pe acolo, astfel încât să poată amplasa fel de altare călugării budiști. Acesta este ce pare a fi un sistem electronic de rugăciuni. Probabil bagi o monedă și, nu știu, altfel nu pot să-mi explic ce ar putea fi. Acesta la fel, iarăși un sistem de rugăciuni gen. Dar este autoforder acesta. Da, probabil cumperi o rugăciune de aici, introduci moneda în acesta și efectiv rugăciunea aleasă de tine este spusă în boxele astea, după cum vedeți. Foarte interesant. Și sunt rugăciuni pentru Tuesday, pentru marți, pentru miercuri, până sâmbătă. Și duminică în partea cealaltă. Se pare că în ordinea asta sunt, de la duminică la sâmbătă. Visitors Book, unde poți să-ți notezi anumite păreri, impresii despre acest loc. Foarte interesant. Hai să urcăm pe treptele astea să vedem unde ajungem. Și bineînțeles, călugării budiști. Wow, așa ceva, o grotă cu pereții verzi,
la culoare. Și înaintăm în munte, înaintăm spre stâncă, înaintăm în peșteră. Sunt trepte de urcat, probabil o să ajungem undeva la Maimuțe, în adâncul acestui munte. Circulă un zvon în cultura locală cum că acesta ar fi locul culcușul dragonului, ci că în această peșteră ar fi fost dragonul adăpostit pe timp de zi și ar fi ieșit noaptea la vânătoare. Peștera dragonului, unde pot fi întâlnite formațiuni de stalactite, stalacnite, chestii naturale. Foarte, foarte cald aici în peșteră. Foarte cald. Mă grăbesc să ies din două motive. Unu, că nu mai pot de cald. Și doi, cine știe să nu fi rămas vreun pui de dragon de la pe undeva pe aici să se trezească acum. Nu de alta, dacă mai aruncă și el cu flăcări, deja e cald aici. Prefer să ies afară la aer. Da, pentru budiști este un loc foarte important. Probabil, iarăși, aici se retrăgeau și se rugau și au construit aceste altare de rugăciune. Ce faci, măi, fetița acolo, măi? Ce faci, măi, fetița acolo, măi? Ce faci tu, Golanco, tu? Te cațeri la umbră? Haide, spune și tu salut la urmăritorii lui Alex. Vrei? Haide. Hai că-ți dau o banană. Hai să-ți dea Alex ceva. Haide. Hai. Cum spui? Mulțumesc? Bagabantă blănoasă ce ești. Uite ce dexteritate are. Mai vine una. Da, când se apropie prea multe maimuțe, e cazul să te îndepărtezi puțin. Păi se vede că le dă turiștii de mâncare în continuu. Iau ce grasă e asta. Asta e obeză. Și ăla acolo, ia uite-l cum stă. Jap. Vreau să-i dau la una mai slabă, la asta grasă nu vreau să-i dau. Uite, la aia vreau să-i dau. Haide, fetiță. Poftim. A luat și a plecat. Ia și un pui acolo mic. Ia uite și pe ăla. Măi, se bagă în gaură. Ia ce mic e ăla. Ce faci tu, măi, puișor mic, măi? Are fructe acolo în scorbură la el. Ia. Eles mesmo abrem, não sei porque eu tô abrindo. Vreau să-i dau la puiuțul ăsta. Haide, mă. Haide să-ți dau o banană. Haide, ia. Așa. Fugi acum cu ea. Ce drăgălașe ies. Cred că se luptă și pentru teritoriu, că le-am văzut cam agitate, cam agresive au devenit. În special masculul de acolo, alfa. Au început să facă urât pe aici mai devreme. Bineînțeles, e zona lor.
Aici la turiști unde găsesc banane free. Gratis și din belșug. Ia uite ce gras e ăsta. Mă, stai mai low carbs, mă. Abia se urcă. Vai. Are 45 de kg ăla. Și abia asta e riscantă. Chestia asta e foarte riscantă pe care o fac acum, pentru că banana doar o apucă și pleacă. Astea trebuie să-ți ia din mână. Ia. Hei! Hei! Haide! Haide! Așa! Mamă, i-am simțit gheruțele cum m-a zgâriat. Tu frumoasă, tu. Cum te cheamă? Ia zi. Zic cum te cheamă. Bă, n-auzi. Bă, zi, bă, cum te cheamă, bă. Am un puiuț aici la care vreau să-i dau, ia. Îi dau niște porumb de ăsta dulce. Ia să văd dacă poate să-l ia. Ia uite-l, bă, că l-a luat, bă. Bă, bagabontule, bă. Bă, bagabontule, bă. Ia că vine alta mai mare. Opa. Ție n-am ce să-ți dau. O fi măsa. Lasă pișe, uite. Ia să-i dau și lui măsa o banană. Na. Oh, ce drăgălașe îs. Ce faci, măi? Bă, pârjoală, hai în Anglia, vii? Ăsta e mai bogat, ia uitați-vă la el. Și nu mă refer la porumbul pe care îl are. Bă, coiosule. Hai să-ți mai dau ceva, na. Ia și asta. Așa, gata, ți-am făcut ziua. Jale cu maimuțăreala asta pe aici. Îs peste tot, îs peste tot. Îs peste tot, ia uite, familie de maimuțe. Ia uite-le-s. De la mici, la medii, la mari. Ia ce e aici. Oh, ăsta pare mai încordat. Ăsta, da, ăsta pare mai încordat. Mamă, ce multe-s. Bă, ce multe-s. Peste tot. Și prin copaci și pe jos. Da. E timpul să mă retrag. Pa, pa, maimuțe. Dragii mei, ca o paranteză, vreau să vă prezint pe cineva pe care am cunoscut aici, o prietenă extraordinară, Jane, e de naționalitate thailandeză, de aici din Phuket. Datorită ei am avut oportunitatea de a vedea extrem de multe locuri frumoase, bineînțeles ea fiind localnică și fiind și taximetristă lucrând pe taxi, ne-a dus de colo-colo peste tot pe unde a crezut ea că e mai frumos. Așadar, dacă aveți de gând să călătoriți în Thailanda, mai exact pe insula Phuket, scrieți-mi în comentarii, iar eu o să vă pun în contact cu Jane. Este extraordinară, e timidă acum, e puțin rușinoasă că am ales să o introduc în film. Scrieți-mi în comentarii și vă pun în contact direct pe WhatsApp cu Jane și o să vă plimbe pe oriunde vreți să ajungeți. Thank you very much, Jane. Yes, you will. How to say? Kapung kap. Kapun ka. Thank you, thank you. Yeah, I think so. Yes. Cum sunt munții în Thailanda? Ia uite așa. Te ia cu amețeală când te uiți în sus. Foarte, foarte, foarte înalți. Foarte înalți și numai așa, dintr-o dată. Gheboși, le zic eu, munți gheboși. Ia uitați-vă în peșteră ce cristale șmechere sunt. Zici că-s diamante, uite cum strălucesc. De frumos. Într-o peșteră. M-am băgat într-o peșteră. Mamă, voi mai nimeri calea să ies. Ia uite ce e aici. Se vede lumină în capăt.
Ia uite unde am ieșit. Ups! Ce bine e afară! Când văd toate statuetele astea, mă gândesc la una dintre cele 10 porunci. Să nu-ți faci chip cioplit și să te închini lui. Și cu asta am zis tot. Una dintre singurele metode de a te răcori în Thailanda, pe lângă multă hidratare, apă și electroliți, mi-am cumpărat și de la farmacie și din supermarket înghețata. Dar e o soluție de moment, doar foarte, foarte cald. Diferă clima de pe o insulă pe alta, în unele locuri poate fi mai răcoros, în altele poate fi ca aici, adică simți că te sufoci. Ajută o înghețată de ciocolată, bineînțeles. Până una alta urcăm puțin o rampă abruptă aici cu un tuk-tuk de ăsta 4x4. Mergem sus pe munte să vedem insulele. Încă dinainte să urc în tuk-tuk m-am dezbrăcat pentru că efectiv nu mai suport nici maieu, nici tricou, nici nimic pe mine. V-am spus, Thailanda are foarte multe locuri de oferit, plaje sălbatice, fel de locuri ca cele pe care vi le-am arătat mai devreme, grădini paradisiace, dar când vorbești de Thailanda te gândești și la peisaje care efectiv îți taie răsuflarea. Asta vreau să vă arăt acum. Se simte briza asta aici în vârf de munte. Wow, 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 wow. Aș putea sta așa toată ziua cu priveliștea asta din față. Ia uite.